Criza economică a început sau nu? 5. În videoclipul anterior, criza economică a început sau nu 4, am înșirat o serie de probleme și perspective dificile cu care se confruntă întreg sistemul financiar, o serie de cauze ce ar putea declanșa o nouă criză economică globală, mai puternică decât cea din 2008, am atribuit și o dată în care piața de capital va coborî. Prețul s-a prăbușit imediat după acea dată, dar a revenit după ceva vreme, atingând noi maxime istorice. Așa că vine întrebarea dilematică. Criza economică a început cu adevărat sau nu? Răspunsul simplu este că a început. Realitatea însă nu reflectă acest aspect. Cel puțin indicatorul dogmă impus de elitele financiare ale lumii, bursele de valori. Problemele generate de pandemie și alte vechi probleme au început deja. Tensiuni sociale, inechități de tot soiul, șomaj, etc. Dar bursele internaționale sunt la maxime istorice. Mărirea masei monetare prin injectarea de bani în piețele financiare este și ea într-un entuziasm tipic anilor Republicii Weimar, înainte de sosirea la putere a lui Adolf Hitler, pe când o serie de indicatori, cum ar fi inflația pe diferite sectoare și față de care Warren Buffett a emis o serie de avertizări, mai sunt predicțiile menționate în videoclipul anterior încă valabile? Da și nu. Ele sunt valabile, însă doar s-a amânat puțin data crizei. Însă avem astăzi o serie de noi factori declanșatori, o cristalizare mai bună a motivelor, bazate pe anumite indicii care prind contur de la o zi la alta și care ar putea declanșa o criză și asupra cărora doresc să vă concentrați atenția până la finalul videoclipului, când voi relansa o nouă perioadă când se declanșa viitoarea criză economică globală sau un eveniment de tip flash crash care va destabiliza întreg sistemul economico-financiar și care va avea repercusiuni pentru viitorii ani sau chiar pentru următoarea decadă. Vom începe cu primul motiv care ar putea declanșa o nouă recesiune, acela fiind un război. Am mai anunțat acest motiv, singura mențiune fiind că atunci când am făcut-o nu am avut o idee clară unde ar putea izbucni o conflagrație, ce ar putea degenera pe întreg globul. Acum însă avem tensiuni crescute odată cu mutarea pe care a făcut-o președintele Vladimir Putin după niște declarații belicoase ale președintelui american Joe Biden la adresa sa, astfel că președintele rus, pentru prima oară după ce a anexat peninsula Crimea, care a aparținut Ucrainei până în data de 27 februarie 2014, când trupele militare nemarcate au asediat anumite puncte strategice ale peninsulei, mai exact clădirile Parlamentului Crimeei, dar și pe cea a Consiliului de Miniștri, imediat după ce președintele ucrainean de la acea vreme, Victor Yanukovych, părăsise capitala Kiev. Astfel că, câteva ore mai târziu, căci puciul propriu-zis avusese loc la ora locală 4:20, anumite unități ucrainene care fuseseră dizolvate în referendumul încheiat cu 2 zile înainte, pe data de 25 februarie, au fost confiscate. Istmul Perekop și peninsula Chonhar. O serie de evenimente s-au succedat, culminând cu data de 17 martie 2014, când a fost recunoscută oficial independența peninsulei de către Parlamentul Crimeei și s-a cerut lipirea de Federația Rusă. Însă până în anul 2016, respectiv 2018, nu au existat incidente majore generatoare de conflict, deși majoritatea țărilor s-au împotrivit acestei anexări. Ba chiar Rusia a fost scoasă din G8, iar Angela Merkel menționa că această măsură în care s-a decis acest fapt a fost poate chiar mai neconstituțională decât anexarea în sine. Zona Donbass se află acum în posesia forțelor proruse și insurgenți, adică aproximativ 7% din teritoriul Ucrainei, iar dezvoltarea țării suferă foarte mult, inclusiv peninsula Crimea, care a fost puternic afectată de faptul că a fost afectată agricultura, dar și alte sectoare precum turismul, în ciuda proiectelor ambițioase de infrastructură pe care Rusia le-a realizat, injectându-se 10 miliarde de dolari subvenționați. Datorită suportului Statelor Unite, care au susținut Ucraina cu ajutoare financiare în mai multe rânduri, și a implicării NATO cu o serie de măsuri militare,
S-au luat o serie de măsuri militare după cum urmează. Susținerea aeriană a Marii Britanii, Franței, Cehiei, Danemarcei și Germaniei, Germania după o ezitare, prin rotație pentru a apăra teritoriul Poloniei, dar și al implicării Suediei, Lituaniei și Statelor Unite care au efectuat exerciții în Marea Baltică. De asemenea, s-au efectuat operațiuni de dezminare și alte operațiuni aeriene de avertizare a OAC în Polonia și România, dar și alte exerciții și operațiuni din Belarus, Turcia și Marea Mediterană, iar Franța a întrerupt un contract militar cu Rusia prin care se obliga să construiască 2 nave de război. Așa că, pe lângă aceste măsuri militare, au fost luate și măsuri economice și diplomatice, sancțiuni de tot felul, care aveau să afecteze negativ și economia Crimeei, expulzări de diplomați și așa mai departe, iar Uniunea Europeană a menționat că va intensifica sancțiunile dacă nu se vor retrage trupele ruse din Ucraina, astfel că anul acesta, 2021, după declarațiile lui Joe Biden, au fost masate trupe rusești la granița ruso-ucraineană. Link în descriere să vedeți și ce alte măsuri s-au luat. Războiul ruso-ucrainean a început neoficial în 24 februarie 2014, doar că modul cum a fost perceput, dar și prezentat de canalele de media din întreaga lume, a părut a fi lipsit de importanță cumva, poate și din cauza că nu se desfășoară în maniera clasică a unui război total sau mondial, cu un timeline bine definit. În era curentă, războaiele au avut tendința să aibă loc pe mai multe planuri, mai degrabă un război hibrid, ideologic, informatic, economic, politic, etc. Și a combinat mai multe tipuri de războaie într-unul singur. Spre exemplu, Statele Unite au practicat sub ochii noștri un tip de război denumit război de uzură, prin sancțiuni economice repetate contra Rusiei, în speranța că vor colapsa țara cu totul. Totuși, acest lucru nu s-a întâmplat, ba mai mult a forțat-o să-și mărească sfera de influență, să anexeze noi teritorii, să reacționeze foarte rapid și calculat, în mod neașteptat, într-un mod cumva asimetric, cum amenința președintele Vladimir Putin în februarie 2021 că va reacționa, în caz că se vor depăși anumite limite. Zeci de ani Rusia nu a mai contat în arena militară a lumii, sau cel puțin așa s-a lăsat de înțeles, mai ales după 1990, când regimul sovietic s-a colapsat în el însuși ca o gaură neagră, dacă vreți. Însă, pe măsură ce influența Statelor Unite ale Americii și-au dus o politică tot mai expansionistă de tip imperiu s-a accentuat, a venit la un moment dat și contraofensiva Rusiei, care era de așteptat. Să nu uităm că SUA are influență pe toate continentele lumii, politic, cultural și economic, mult dincolo de granițele sale. Așa că o confruntare cu o țară pe care Statele Unite nu au dominat-o niciodată, cel puțin, nu încât să-și lase amprenta culturală, politică și economică, și care a făcut-o pe Statele Unite să tremure în timpul crizei rachetelor cubaneze din 1962, este de așteptat. Sancțiunile diplomatice și economice cred că au avut un rol limitat și Rusia, în ciuda acestor sancțiuni repetate, care trebuiau să aibă ca scop principal împiedicarea președintelui Vladimir Putin să mai desfășoare activități militare în estul Ucrainei. Îmi imaginez cât de frustrant trebuie să fi fost acest fapt pentru președintele Joe Biden și compania, iar faptul că în 2020 au ieșit știri dinspre CIA că Rusia ar fi cuit o serie de instituții federale, dar și companii private de tehnologie americane, nu au făcut decât să atâțe și mai mult lucrurile. Dar, bineînțeles, poate fi și acesta un pretext pentru a se marșa după vânătoarea de vrăjitoare, cum s-a dovedit. Regimul Hussein, despre care se spunea că deține arme de distrugere în masă, s-a dovedit a fi cum nu se poate mai fals. Însă Irakul a suferit pierderi inimaginabile. La fel despre presupusa victoria Statelor Unite în Afganistan și multe altele. Așa că întreaga poveste cu hacurile rusești ar putea să fie și ele mincinoase. Până la urmă, SUA nu dorește să piardă controlul în regiunea de est a Ucrainei. Ucraina este foarte importantă acum, cu atât mai mult cu cât avem o inflație surprinzătoare continuă în zona pieței metalelor, iar după cum știm, Ucraina are rezerve uriașe de minerări de fier, titan, nichel, mercur, dar și terenuri agricole. Nu uităm că în timpul celui de-al doilea război mondial, fermierii ucraineni au susținut efortul de război al lui Stalin.
Așa că, acum că sunt retrase trupele americane din Afganistan, ar putea să fie folosite în coaliția cu NATO împotriva Rusiei. Singura problemă este acum faptul că Rusia se pare că nu mai vrea să înghită toate aceste sancțiuni și genul ăsta de limbaj și pare pusă pe fapt, deși și-a mai eliberat o parte din arsenalul masat la ceva distanță de granița cu Ucraina, totuși pare că așteaptă ceva. Pare genul ăla de asimetrie în sancțiuni, în acțiuni, caracteristică lui Vladimir Putin. Și judecând după felul cum s-a adresat Vladimir Putin lui Joe Biden, când i-a urat sănătate, după ce omologul său american l-a catalogat ca fiind criminal și că va plăti pentru faptele sale, președintele rus pare să aibă o serie de informații, fiind în expectativă ca la șaf, pentru mutarea perfectă. Ce ar aștepta președintele rus Vladimir Putin, de fapt? Singurul lucru de care cred că s-ar putea folosi președintele rus ar fi o înrăutățire considerabilă a sănătății omologului său american sau, într-un caz mai rău, un deces al acestuia. Așa că vin cu întrebarea, este președintele american Joe Biden într-o stare mentală cât și fizică foarte precară încât să prindă toată această retorică de război pentru că simte că trebuie să facă un gest cumva în fața unui termen limită care se apropie? Studiind problemele curente făcute public de către mass media vestică, putem descoperi că Joe Biden are ceva probleme pe la inimă, este administrat un medicament ce are rol în subțierea sângelui, mai aflăm că a avut niște melanome non-maligne pe piele care au fost îndepărtate, a primit medicamentație pentru alergii sezoniere, dar și pentru reflux al acidului gastric și contra colesterolului și că a fost îndepărtată vezica și astfel apar o serie de întrebări de ce i-a fost îndepărtată vezica biliară, dar și melanomele non-maligne. Este vreo legătură între cele două probleme de sănătate? Pe urmă, același raport al WebMD, link în descriere, menționează că Joe Biden are șanse statistice de 79% să-și ducă la capăt termenul de 4 ani de președinție. Nu știu cum a fost calculat acest procent, însă pe baza unor dovezi pe care le voi prezenta mai jos, cred că acest procent este mult exagerat. Am luat fiecare problemă de sănătate în parte, am întors-o pe toate părțile și am ajuns la următoarele concluzii. Președintele american este foarte posibil să fie avut cancer al vezicii biliare. Nu sunt multe afecțiuni care implică îndepărtarea totală a vezicii biliare. Nu se precizează în raport care a fost cauza, dar probabil, fiindcă nu este menționat, putem exclude chestiunea cea mai des întâlnită, pietre ale vezicii biliare, astfel că rămân afecțiune mai serioase și dintre acestea rămân două posibilități. Dischinezia biliară și cancerul biliar. Din motive ce țin de răspândirea acestor forme de cancer, fiindcă este descoperită în stadiile mai avansate de obicei, vom merge pe dischinezia biliară, o boală care, spun studiile, își găsește cauză în stres. După cum știm, domnul Joe Biden a avut parte de însemnate reprize de stres de-a lungul vieții, atât pe plan profesional, dar și pe plan personal. Moartea unor membri ai familiei sale. O altă problemă pe care a avut-o președintele american Joe Biden a fost un anevrism suferit în 1988, când a fost operat, dar, după cum menționa ziarul New York Times, nu s-a realizat în cadrul raportului sănătății acestuia vreo informație că s-ar mai fi realizat vreo analiză în acest sens în istoria recentă. Însă, din fericire, avem o serie de indicii că domnul Joseph Biden ar mai putea avea vreo deformare a vreunei artere prin prisma faptului că hipertensiunea este prezentă în fișa sa medicală și faptul că face exerciții de 5 ori pe săptămână pentru a fi într-o formă fizică bună. Însă mai sunt și pierderile de memorie, bâlbâitul și căderile multiple, ultimele chiar pe scările Air Force One, pe care le vom analiza pe rând. Având o vârstă înaintată, e normal să existe degenerare cerebrală, nu înseamnă neapărat că există deja prezentă demență. Despre căderile pe scări pot fi cauze atât de multe, de la slăbiciune musculară, mergând până la degenerarea celulelor musculare și alte simptome ale unor afecțiuni mai severe, astfel că e imposibil de diagnosticat aceste episoade mai grave.
Astfel, mă aștept ca în perioada care urmează, situată între 11 mai și 10 iunie 2021, să se declanșeze următoarea criză economică globală, cu precădere mai mult în jurul datei de 26 mai 2021, și cel mai probabil din cauza înrăutățirii vizibile a sănătății președintelui american Joe Biden și, în cazuri mai extreme, spitalizarea sau chiar moartea acestuia, în funcție dacă va suferi un infarct sau un atac cerebral. Un asemenea eveniment va declanșa o serie de evenimente cu implicații cu adevărat colosale. Rusia ar profita de pe seama acestui fapt prin prisma lipsei de leadership de moment, până se va face investitura premierului Kamala Harris. China, care de ceva vreme militar presează sistematic și psihologic Taiwanul cu raiduri de recunoaștere constante, ar face o mișcare coordonată cu ofensiva rusă. Până la urmă sunt parteneri, fiindcă au un dușman comun. Fostul președinte Donald J. Trump cred că ar profita și el de pe seama acestei situații. Să nu uităm că încă are aproape jumătate din populația Statelor Unite alături de el. Nu a fost pus sub acuzare și nu a fost exclus din sfera politică. Averea nu i-a fost confiscată, iar recent și-a deschis un website personal, o platformă pentru a ține contactul cu alegătorii lui. Astfel că și Australia, care cu câteva zile în urmă declarat un general al armatei că este o probabilitate foarte mare ca un război între Australia și China să aibă loc. Însă să sperăm că nimic din toate aceste lucruri nu se vor întâmpla, deși cumva în sufletul nostru suntem anxioși puțin. Știm că lumea deja parcă nu mai e ce a fost, indiferent ce s-ar întâmpla, și nu ne-ar surprinde astfel de evenimente.
you